Bine v-am regăsit, dragi urmăritori ai canalului meu de YouTube, Aurora Tănasă. Astăzi vreau să vă arăt cum am făcut eu, cum am deslușit eu o cheiță de vrancea, de pe o cămașă veche de vrancea. Vreau să vă zic cu această ocazie că orice sfat legat de deslușirea orice nelămurire, orice sfat legat de deslușirea a tuturor cusăturilor de pe canalul meu, vreau să vă zic că mă găsiți pe pagina Moldova Tradițională, nu pe profilul meu personal, Aurora Tănasă. Acolo este un profil personal, postez doar și pentru mine. Legat de cusături, de cămăși, mă găsiți pe pagina Moldova Tradițională sau pe grupurile de cusut. Pe grupurile de cusut, unde postez mai frecvent ceea ce lucrez eu. Acolo mă găsiți, puneți întrebări și vă răspund dacă aveți nelămuriri. Deci, cheița noastră, am început-o prima dată cu firul alb. Firul alb am făcut pur și simplu feston cu noduleț. După aceea am venit cu firul galben și am făcut înodățica pe 1. De o parte și de alta am agățat de festonul respectiv, am venit în partea asta, am agățat de pânză. Cu noduleț. Când ajungem în capătul festonului alb, trecem de o parte și de alta, întâi cu alb, trecem de o parte și de alta și facem o cheiță asemănătoare aici cu una deslușită anterior de pe canalul meu de YouTube. Deci trecem de pe o parte pe alta, undeva la, să zicem, 12-14 firi în funcție de fiecare pânză. Fiecare pânză are particularitățile ei și nu putem spune cu exactitate, mergi la atâtea firi sau așa. Nu. Fiecare trebuie să-și facă probele pe pânza respectivă care o are. După ce am mers cu firul alb și am ajuns la următorul feston, ne oprim aici și venim din spate cu firul galben, până la nivelul unde începem festonul iar cu alb. Când am ajuns aici, reluăm cu alb. Așa, deci acum să explicăm și cusând. Deci am făcut 2, să spunem așa, 8, 9, 10 puncte de feston. Trecem pe partea cealaltă. Trecem pe partea cealaltă și ne agățăm cu un noduleț. Venim jos în același loc, tot cu noduleț. După care ne apucăm și festonăm. Festonăm ca la cheița care v-am mai zis eu, care este deslușită deja. Facem undeva 6-7 puncte de feston. Cum v-am mai spus, în funcție de pânză, în funcție de ață. Spre exemplu, aici o pânză țesută în război. Pânză țesută în război, iar firul ăsta este firul de tălmaciu. Capul de pisică. Și în funcție de pânză, de grosimea pânzii, alegem și cheița, adică la o pânză subțire, automat trebuie un fir subțire.
facem o cheiță finuță. La o pânză mai groasă folosim un fir mai grosuț un pic. După ce am făcut 6-7 puncte de feston, tot prin buclă, ne agățăm de același loc. Urcăm, să zicem aici avem 10 fire, 10, să spunem că ne urcăm la 20. Aici. 10 față de asta. Ne-am urcat sus, am trecut prin buclă și am venit în același loc. Venim în același loc, introducem mața, tot ca o buclă. Acum începem iar feston. Puteți alege să faceți trecerile astea mai scurte. Eu aici fac acum ca să-și înțelegeți dumneavoastră. Adică de asta este necesar să facem probe când ne apucăm de cusut ceva, sau o cusătură nouă, un model nou, o cămașă nouă, la fiecare lucru trebuie să facem probe din nou. Am ajuns în același punct, introducem în același loc, tot cu buclă. După care ne urcăm iarăși și ne agățăm de partea stângă. Ne întoarcem și avem 1, 2, a treia. Al treilea picioruș în același loc. Și mergem iarăși cu feston. După ce am făcut cele 3 treceri, așa, după ce le-am făcut pe toate 3, începem și facem, deci dacă noi am avut pe partea asta alb, trecem pe partea asta altă. Începem și facem feston din 2 în 2 fire cu noduleț. Și facem, spre exemplu, 8, 9. Opt, 9 picioruși. Începem 2, 4, 6, 7. Vedeți, răsucim mața. Uitați, spre exemplu, cusătura asta ce am făcut eu acum, festonul ăsta, cu noduleț, îl puteți face la marginea mânecii. Înțelegeți? Deci, festonașul ăsta cu noduleț se poate face ca un decor la marginea mânecii. După ce am mers cu pașii stânga-dreapta plus festonul, revenim cu ața galbenă din urmă. O trecem pe dedesubt în aceeași direcție de unde am băgat
unde a venit ața albă, în aceeași direcție. Venim și am trecut pe dedesubt ca să putem să... Un pic aici, greșeală. Gata, am remediat. Deci, noi trebuie să plecăm de la nodulețul de pe partea stângă. În dreapta. Era aici, nu-i bine. Plecăm pe dedesubt. Agățăm pânza din partea cealaltă. Revenim în același loc pe deasupra. Dar formăm acea buclă care... Deci acul introducem printre fire. Printre fire. Și ne apucăm acum și facem iarăși festonel. 1, 2, 3. Deci am venit cu o ață galbenă pe dedesubt, după asta am venit pe deasupra, ca să prindem pe asta albă. După aceea trecem peste ca să prindem ața albă. Iarăși 1, 2, 3 puncte de feston, după care introducem acul iarăși în același loc. Mergem pe dedesubt, agățăm în partea cealaltă, venim pe deasupra, introducem în același loc. Deci 1, 2, 3, a treia oară. Începem iar feston, prinzând firul de desubt și firul de deasupra. 1, 2, 3. Trecem dincoace. 1, 2, 3. Ne agățăm de același loc. Așa. Deci ne-am agățat de același loc. Revenim pe partea cealaltă. Ne agățăm. Iarăși a treia trăsură. Începem iarăși. 1, 2, 3. Trecem pe partea cealaltă. 1, 2, 3. Și introducem în același loc. Iarăși. Și acum începem înodățica pe 1. Ne agățăm de partea cealaltă. 1. Facem noduleț. Peste 2 fire. Facem noduleț. Partea cealaltă. Noduleț. Deci trecem de pe o parte pe alta. La 2 fire iar. Deci cam asta este cheița noastră. O cheiță foarte spectaculoasă, foarte frumoasă. Cam așa.
slate. Deci mereu dă mața peste ac. Stânga-dreapta, stânga-dreapta. Eu sper că ați înțeles. Dacă aveți neclarități, v-am mai zis, îmi puneți întrebări pe pagina Moldova Tradițională, la postarea respectivă, sau pe grupurile de cusut. Ca să primiți noutăți, dați like paginii Moldova Tradițională, distribuiți, aveți posibilitatea de a și distribui de acolo și la fel și canalul de YouTube. Pe canalul de YouTube dați abonare, că este gratuit. Și atunci când voi face filmuleții, vă apar noutățile la ceea ce am lucrat nou. Deci cam așa arată cheița noastră. Din nou vă zic, sper că ați înțeles. Sper să vă placă. Spor la lucru și succes!